Aici stau. Ok, îți dau, nu nicio problemă. Nu dă-i, mă. Nu. Stai lângă. Uite, da. Stai, o de ești ungur. Trebuie să te prezinți. Bine. Prezint. Eh. Hai să o Lasă-i, Un leu, dă-i o dedicație. da. Dă că aici stau. Prezint. dai, mă, ceva, bani. n-am atât. nici- Nu, dă amu, nu. Nu dă. Hai, Rus. Că stai Zi acolo. ceva ce e aici. Hai, că eu sunt multe. Dă-mi cu atunci, dă. Că zi ceva ce e aici. Uite, de jur că aici stau. Că stai, mă, că nu... Nu fug aici. Da, mă, nu. Nu, păi zic, că Deja nu dă-i. a zis nimeni. Nu, hai că Zi nu. ceva. Nu. Nu, că stai lângă ei și că Lasă, vadă mă, englezii. Zi ceva, nu zi ce. Sami. Hai, eu. Curea, și le să fenel, care să le spun. Are prea. Că bești mai pe ăla, că n-ai prea dicios. Că nu, că nu scăpim. A, bă, pe când, da. Nena, că zic să o lea pesca domnul, dar ia de eu. Wow. Prezentăm. O haină, că nu există. Ce mai știu de băsânță? Că ne zis că fură. Dar pe nu dau încă ca în scena când îl v-am Dol sirieni, cu dojeni. Mu, dol sirieni. Do birladez. Nu, sal pentru unde tu. Refugiați. Lec internet. Bă! Soas, produmoasă. Hai că este banul meu. Da. Ia. Nu, fraiere, găleau. Aoleu. Avere are. Andiamo bene che scagliamo, scanglia, chiarpo, și nu să... Ada un interviu. Cosa la ok? Se-au dilimat agenele alea. E președinte, să